pare rău din Serviciul pentru Intervenții și Acțiuni Speciale trebuie să fie cel mai bine antrenat. După ce a trecut de cele mai grele probe fizice și psihice, el este gata să intervină în situații de criză pentru a ne proteja în cazuri extreme. Acesta este un antrenament tactic, suntem gata de o pătrundere în această clădire. Intrăm în șir indian, dacă eu nu am mână pe mine, nu mă deplasez. Dacă mă împinge, Okay. deci nu împing să mă bruschete. Da, mână. Simplu simt aici contact, atunci mă deplasez. Hai. Robotul Telemax Telerob s-a asigurat că terenul este liber și că putem urca în siguranță până la nivelul 1. Suntem gata de un exercițiu de forțare a intrării în casa suspectului. Pentru noi, siguranța ta este cea mai importantă. Vino să ne cunoști cu ocazia zilei porților deschise, pe data de 1 iunie, la Ministerul Afacerilor Interne.